Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să analizăm puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru tine de această dată. Și să vedem, wow, ce trebuie tu să știi. Multe surprize văd aici pentru sufletul tău, foarte multe lucruri care urmează să se întâmple. E cineva care îți pregătește aici o surpriză, cineva care ți ascunde niște lucruri. Da? Totuși, în momentul de față, pe tine te văd destul de supărat pe de-o parte. Nu știu. Cineva te văd că te surprinde cu ceva anume. Ia să vedem. Ce trebuie să știi tu? Bun, la baza pachetului avem aici 5 de cupe. Văd aici o supărare, uite, și cu soarele. Poate să fie o supărare legată de un copil, o supărare legată de un șef, de o persoană importantă din viața ta, sau chiar faptul că nu te simți suficient de apreciat într-o situație. Soarele reprezintă ceva oficial. Da? Unii poate ați trecut printr-o despărțire sau poate aveți probleme cu un copil. Văd aici o legătură cu un leu, cu un berbec, o supărare la o zi mare sau la o zi de sărbătoare. În momentul de față, văd aici între voi foarte multe iluzii sau între tine și ceilalți. Ai tu niște idei, dar nu le vezi foarte clar. Sau între voi doi sunt mai multe opțiuni, da? Sunt mai multe căi de urmat. Ori să rămâneți împreună, ori să vă separați și cineva nu prea știe ce să facă. În momentul de față, pentru tine contează foarte mult stabilitatea emoțională. Te văd totuși destul de bucuros, liniștit, mulțumit, dar uite, în inima ta te simți blocat. Pot fi probleme personale, probleme cu un copil, cu persoana iubită, probleme din familie, probleme cu prietenii. Vezi că în momentul de față ai aici niște relații care nu sunt foarte sincere. Tu nu vezi lucrurile clar. Da? Nu vezi lucrurile clar. Probabil ești într-o perioadă în care ești mai agitat din fire, ești mai nervos, mai recalcitrant. Poate chiar te surprinzi și pe tine cu ieșirile pe care le ai, cu reacțiile tale, mai bine spus. Văd totuși că în jurul tău cineva îți pregătește o surpriză, cineva îți pregătește ceva anume. Ai persoane pe care te poți baza. Este adevărat, nu sunt multe, dar sunt persoane bune din ce văd aici. Uite, cineva simte o atracție foarte mare față de tine. Cineva simte că tu ai ceva în sufletul tău. Ai ceva pe suflet și nu spui. Cineva simte acest lucru. Ai o persoană în jurul tău, intuitivă, o persoană misterioasă, care ascunde multe secrete, o persoană căreia îi place să fie în spate, nu îi place să stea în față, cum s-ar spune. Da? Dacă ești într-o relație, persoana asta îți ascunde ceva sau te simte, dar nu știe cum să-ți spună. Văd, uite, o legătură cu o zodie de apă. Rac, scorpion, pești. Sau poate ai legătură cu o persoană mai sensibilă, o persoană dulce, iubitoare. Dar simt o energie aici a unei persoane care ține foarte mult la tine. Acest om este foarte sensibil atunci când îți aude numele. Este foarte sensibil la reacțiile tale și nu știe ce să mai facă pentru a te liniști. Alții, poate în momentul de față, poate aveți o problemă de sănătate, că văd aici și o legătură cu zona medicală. Poate vă simțiți obosiți, alții văd că
Aveți aici tot felul de probleme legate de muncă, da? Apar lucruri neprevăzute. Hai să vedem în viitorul apropiat, unde apare arcana majoră, moartea, o legătură cu un scorpion. Este clar aici vorba de un sfârșit, de un final, o transformare care apare între voi doi sau o transformare care apare în relația aceasta sau în relațiile tale, la modul general vorbind. Tu în viitorul apropiat aici vei fi foarte mult influențat de către o rivală sau de către o persoană pe care tu o consideri ca o concurență. Fie că este vorba de muncă, fie că este vorba de viața privată. Pe de altă parte, văd o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate chiar pentru unii dintre voi văd faptul că urmează o perioadă în care vreți să vă distrați, vreți să vă simțiți bine, să glumiți, să râdeți, să vă bucurați, dar totuși văd că în suflet, în viitorul apropiat, nu prea o să comunicați. O să vă țineți emoțiile astea pentru voi. Poate chiar aveți de luat o decizie aici în plan personal și nu prea o să știți ce să faceți. Vă pot veni niște bani în viitorul apropiat sau poți să primești un cadou, poți să faci niște cumpărături speciale pentru tine. Aici parcă lucrurile încep să meargă ușor spre bine, da? Da, vreau să vedem puțin cealaltă persoană sau în exterior. Avem temperanța aici, o legătură cu un săgetător, este îngerul vindecării. Poate reușești să-ți rezolvi o problemă de sănătate. Pentru alții văd o împăcare, o revedere cu o persoană din trecut. Cineva încearcă să calmeze situația, cineva încearcă să facă aici ca lucrurile să funcționeze mult mai bine. Cineva o să încerce să te calmeze sau să se împartă într-un mod egal. Dar văd mult stres. Mult stres din partea persoanei iubite, mult stres în familie. Poate cineva are o problemă din jurul tău. Dar dacă este vorba de o relație, faptul că voi nu mai comunicați și faptul că tu aici te răcești sau nu spui exact ce probleme ai, nu spui exact ce te deranjează, lucrul acesta o să-l streseze foarte mult pe celălalt. Foarte, foarte mult. Cineva care, ți-am spus, urmează să aibă niște probleme în casă, în familie. Parcă e cineva care are două case sau cineva care este foarte preocupat și de prieteni, și de familie, și de iubire. Încearcă așa să se împartă în mai multe direcții. Mai avem aici, uite, Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Marele Preot, să știi că îmi spune mie despre faptul că această persoană, în viitorul apropiat, va avea niște gânduri foarte serioase cu tine. Da? Chiar gânduri de căsătorie, gânduri de a avea ceva stabil. Mai văd aici că acest om te va sfătui și îți va oferi niște soluții la niște probleme pe care tu le ai aici legate de niște bani, legate de un împrumut sau soluții legate de o problemă de la muncă. Dacă nu te interesează dragostea, aici, uite, văd pe cineva care îți va oferi niște sfaturi foarte, foarte bune legate de viața ta, legate de dragoste, legate de plăcerile tale, în general vorbind. Da? Hai să luăm și un mesaj din partea îngerilor romantici, să vedem ce vor să-ți spună, ce trebuie să știi. S-a întors o carte. Păi, uite aici, mesajul este să te iubești pe tine în primul rând. Respectul față de sine te face mult mai romantic și mult mai atractiv. Deci aici e problema, ți-am zis eu că e o problemă undeva. Și aici, uite, căsătorie, această situație se poate lăsa cu o căsătorie. Dacă ești o persoană singură, vezi că apare cineva nou,
o nouă dragoste. Mai extrag o carte. Uite, încredere, da? Situația asta cere de la tine să ai credință. Credință în Dumnezeu, credință în omul ăsta. Sau credință că apare o nouă dragoste, dar dacă ești singur, tu aici trebuie să te iubești mai întâi pe tine, că dacă nu, nu funcționează lucrurile. Da? Uite, pentru că aici ai fost într-o relație, dar nu era nici suficientă atracție, nici chimie, nici nimic. Da? Văd că ai avut niște decepții sau ai niște decepții în dragoste. Aici trebuia să ai foarte mare atenție la semnele care apar în jurul tău, în mod special avertismentele pe care viața ți le oferă. Cineva care a purtat aici o mască într-o relație și masca acum a căzut. Da? Sau a început ușor, ușor să cadă. Nu știu dacă este vorba despre tine sau despre o persoană din jurul tău. Pentru că este cineva care este foarte optimist, dar în același timp trebuie să fii atent la chestiile astea. Bun, hai să vedem puțin care e viitorul situației. Viitorul situației, da? Nu mai încerca să controlezi lucrurile, da? Situația trebuie să curgă de la sine și ți se spune că trebuie să atragi sufletul pereche. Rugăciunile tale, afirmațiile tale și vizualizările te ajută să vă aduceți împreună. Ăsta e mesajul. Deci e clar aici. Fie că ești într-o relație, fie că ești singur. Astea sunt sfaturile. Tu, dacă vrei, le iei în considerare. Dacă nu, nu. Eu te îmbrățișez, îți mulțumesc frumos pentru atenție și nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.